Bună ziua, vă prezint o mașină de bobinat transformatoare și motoare electrice, făcută electric, făceam manual înainte și lua foarte mult timp, acum merge mai repede. Să vă prezint motorașul pe 24 de volți cu reductor, cutia cu pinioane, schimbătorul de sens, turațele, transformatorul, puntea, sursa pentru montajul, pentru afișaj electronic, fotocelula cu lumina care citește rotațiile, aici și partea electronică cu CDB-uri pentru afișaj electronic. Și acum vă arăt cum funcționează. Apăsăm pe pedală, începe să numere. Și aici am uitat să vă arăt să am mai multe capuri care se schimbă în funcție de sârmă și diametru transformatorului. Așa vine. Și acum vă arăt cum funcționează. Turația mică, turația mijlocie și turația mare. Și aici avem schimbat sensul. Acum mergem înapoi și aici sunt în față. În funcție de bobinajul care îl avem. Avem pe în față sau în spate, stânga sau dreapta.